Totul a început în vara anului 2013, mai exact pe data de 7 august 2013, ora 22 minute. A fost prima logare pe acest minunat server Bizon și anume rpg.bizon.ro cu numele Adi Cobretti. Auzind de el de pe net, deoarece după o pauză de un an de SAMP, m-am hotărât din nou să încep a juca și am intrat pe mai multe site-uri cu IP-uri de servere românești și așa am dat de Bizon. Ei bine, în acea perioadă mă jucam și alt joc și anume Need for Speed World, care de asemenea era online, având o carieră destul de bună acolo și am zis totuși să mai joc ceva pe lângă și să mă apuc din nou de SAMP. Intrând pe server, nu prea am fost mulțumit deoarece serverul atunci nu avea sistemele acestea noi cu care ne-am obișnuit noi sau economia aceasta din prezent. Ei bine, atunci era o economie foarte mare, unde un Fagio, de exemplu, ajungea să coste 1.500.000. Asta m-a determinat să nu mai continui să mă joc pe acest server. Însă, am jucat până la level 3, după care m-am plictisit și am renunțat și m-am focusat pe jocul menționat mai devreme și anume Need for Speed World. În primăvara anului 2014 am primit bani pe Need for Speed World și nu prea mai aveam ce să mai joc. Dar asta nu înseamnă că am uitat de SAMP, nu. În vara anului respectiv, mai precis prin iunie 2014, am intrat din nou pe rpg.bizon.ro, unde am continuat să joc și să mă ambiționez până în prezent. Dar cum am făcut asta? Simplu, am intrat ca un simplu jucător pe server, cunoscând regulile RPG deoarece mă jucasem pe foarte multe servere RPG sau hard RPG și înainte. Deci mă descurcam într-un fel cu asta. Având level 3, eram mirat că aveam o mașină de tip Bobcat, că nu înțelesesem de ce am acea mașină. Că nu eram obișnuit cu sistemele încă, dar până la level 10 am cutreierat toată mapa, am învățat de unul singur, fără niciun ajutor, sistemele serverului de pe vremea aia, am muncit ca să pot să fiu și eu la rând cu jucătorii, adică să am și eu bunuri, și îmi aduc aminte că pe atunci la joburi se făceau foarte, foarte greu banii și credeți-mă, munceam cu săptămânile, nu cu zilele, cu săptămânile la tracker ca să pot face 100 sau 200 de K. Tracker pe atunci era cam cel mai bun job, la care luai cu 100 de dolari în plus la fiecare skill up. De exemplu, la skill 1 luai 400 de dolari și ajungeai până la 800 de dolari la skill 5. Da, deci era o povară să muncești, mai ales la tracker, deoarece atunci nu exista sistemul acela să nu se mai avarieze mașina de job când trăgea jucătorul în tine sau nu era încuiată. Nu dădeai work și primeai instantaneu tirul, ci te băteai pe tiruri, erau parcate mai multe tiruri și remorci, iar tu trebuia să iei tiruri și să atașezi o remorcă și după aia începeai practic să muncești. Dar treaba cu joburile este altă poveste. După ce am muncit la câteva joburi, în special tracker, unde în 2 luni am făcut skill 5, am zis să aplic într-o facțiune. Ei bine, având level 15 sau 17, nu mai știu exact, pe vremea aia se jucase și cel mai bun prieten al meu, cu numele Serus, având și el level 10 pe atunci, ne-am hotărât să ne alăturăm amândoi gangului Vietnamese Boys. Și cu succes chiar a fost acceptat și am intrat amândoi în gang. Membru Vietnamese Boys cu numele Adi Cobretti din 19 iulie 2014 până pe 13 august 2014, țin să precizez că atunci nu prea mă descurcasem deloc să trag cu armele, dar totuși liderul meu Levi de pe atunci mi-a dat o grămadă de șanse, însă, după cum am spus, fiind foarte nob la trasul cu armele, după 12 zile am primit primul meu faction war, pe data de 31 iulie 2014, deoarece aveam să pierdem un war, noi membrii, eram cam nobi și făcusem scorul pe minus și toți erau care aveau minus la cer war, au primit faction war. Da, asta e. Țin să precizez că atunci war-urile nu se țineau în alt virtual war, ci în virtual world-ul 0, adică unde joacă toți jucătorii. În timpul war-ului puteau alți jucători să tragă noi sau să tragă în gangul advers, să ne ajute sau să ne încurce, să facă kamikaze, deoarece nu erau acele sisteme anti-kamikaze. În schimb, sancțiunile erau foarte drastice, puteai sta vreo 6 ore în agile pentru kamikaze, de exemplu. În fine, ideea e că atunci orurile erau foarte grele, având în vedere desfășurarea lor printre ceilalți jucători. Pe data de 3 august 2014, Levi, uitând că mi-a dat Faction War, m-a promovat la rank 2, după care a doua zi pe
4 august 2014 m-a degradat spunându-mi că a uitat de Faction Noir și că nu meritam rank până nu se ștersese acea sancțiune. Da, se mai întâmplă. Imediat a doua zi, pe 5, am primit din nou un Faction War din pricina minusurilor de la War-uri. Ei bine, având deja 2 din 3, chiar m-am demoralizat de tot și am zis că nu mai am ce căuta într-un gang vreodată. Așa că pe 13 august 2014 am pus demisia din Vietnamese Boys. Respect pentru membrii din perioada aia, Levi Leader, Marius, Kinoto, Tiger, Charles Manson, Răducu.xd, Diesel și Vlăduț. Testerul meu care m-a trecut cu 0,5 din 3 la teoretic, chiar la practic nu mai știu exact cu cât am trecut. Cam asta a fost povestea mea în gang și nu mai îmi trebuie niciodată ganguri. Nu mai îmi trebuie. Hai să trecem la lucruri mai serioase. Și anume șederea mea în facțiunile pașnice. Să începem cu la Sfântura Stax. Adică Obreti, membru din 1 septembrie 2014 până pe 27 aprilie 2015. Având deja level 25, deci practic nu mai eram un nob, eram familiarizat cu sistemele și cu serverul în general, am zis să aplic într-o facțiune pașnică, așa că m-am gândit la taxi. Am aplicat frumos pe forum, atunci aplicațiile se făceau pe forum, nu erau automatizate, nu exista website și spre fericirea mea am fost acceptat. Vine ziua testului, învățasem destul de bine, nu aveam nicio problemă la teoretic, dar la practic nu prea știam eu așa bine locațiile exacte, însă testul pe care l-am susținut cu Robert Zeu a fost cu succes deoarece l-am luat cu 2,5 din 3 teoretic și 2,5 din 3 practic. M-a iertat săracul Robert care m-a pus să-l duc la niște locații de care nu auzisem în viața mea, dar totuși am trecut. Am jucat în această facțiune până la level 40. Facțiunea asta practic a fost rampa mea de lansare în a deveni cunoscut pe server. Țin să-i mulțumesc enormului Ribe pentru șansa acordată și că a avut încredere în mine. Love Taxi a fost o familie pentru mine, cu acei membri din acea generație am trecut prin bine și prin rău. Am fost uniți tot timpul, n-am să uit niciodată asta. Fosta mea familie, respect Ribe, Lider, Răzvi Best, Sitter, Kovac, Capi, Dublin, Dunhill, Dax, Mario, Maximus.rtv, Hardway, Kevin, Ionica Walker, Next WoW, Saxobit, Skelet, Pson, Nebunul de Shames, Snake și nu în ultimul rând Robert Zeu. Fără el nu intram în facțiune. Ușor, ușor am urcat în rang, iar pe data de 15 decembrie 2014 am fost promovat la rang 4, grade tester. Iar primul meu test susținut a fost cu maestrul Fritz pe data de 22 decembrie 2014, trecându-l cu 2 din 3 la teoretic și 4 din 5 la practic. Bănuiesc că vă întrebați de unde naibii știu toate astea. Ei bine, am intrat pe forum și am căutat rezultatele la testul meu de intrare, iar apoi, după data de când am luat rank 4, m-am uitat la primul test pe care l-am susținut eu cu candidați. Genial, nu? Având deja 3 luni cu rank 4, Ribe s-a hotărât că este cazul să mă promoveze la rank 5. Așa că pe data de 23 mai 2015 am primit primul meu rank 5 de pe server și din log. Eram foarte mulțumit deoarece știam că meritam asta, am muncit foarte mult în acea facțiune, eram foarte serios în ceea ce făceam și ambițios, iar Ribe chiar mă vedea ca pe un viitor lider. După o mică perioadă de la promovarea mea, Ribe a renunțat la lider pe lista. Pe listă erau Sitter, Mario și încă un jucător, nu mai știu exact, dar lupta a fost între Sitter și Mario. Ei bine, Mario a fost promovat la lider, țin să precizez că nu prea mă înghițea pe mine deloc, deoarece eram serios în ceea ce făceam și lui nu-i plăcea determinarea asta a mea. Era într-un fel gelos, să spun așa. Iar pe data de 27 aprilie 2015 am primit Faction War de la el cu motivul TX Aiurea. Într-adevăr, atunci am scris 2 versuri pe TX dintr-o melodie, iar Mario mi-a zis să termin, dar eu nu am văzut că mi-a spus, așa că am scris încă 2 versuri, fapt prin care am fost sancționat. Asta m-a demoralizat și știam că Mario aștepta o greșeală de mult de la mine, eu nefiind sancționat niciodată de când am fost în taxi, nici cu un avertisment măcar. Am zis să părăsesc la Sventura's Taxi, nu o mai simțeam dorit acolo. La scurt moment,
a pierdut liderul Mario cu 3 din 3 pe motiv abuz sau ceva de genul. Drept urmare, Kovac a primit lider și mulțumesc mult că m-a adăugat pe lista de legende Taxi Las Venturas cu numele Adi Cobreti. Având level 40 și ceva, fiind și civil, m-am gândit să-mi încerc norocul în altă facțiune pașnică, și anume Las Venturas School Instructors. Cum mi-a venit mie în cap să intru în această facțiune? Ei bine, o să ajung și la asta când o să vorbesc despre istoria mea în clanuri, dar ideea e că mă cunoșteam cu liderul și asta m-a determinat să aplic acolo. Am aplicat, am fost acceptat, bineînțeles, Las Venturas School Instructors, Adi Cobreti, membru din 7 mai 2015 până pe 9 octombrie 2015. O facțiune foarte grea, trebuie să recunosc, atunci nu era nimic automatizat. Ca să faci raport trebuia să faci screenshot-uri la absolut tot înainte de testul pentru o licență cu un jucător până la acordarea ultimei licențe. Era o harababulă totală, dar totuși eu zic că m-am descurcat. Jucând în acea facțiune până la level 50, am cunoscut jucători noi, membri cu valoare, și am legat prietenii care mai țin și acum. Avansând în rang, pe data de 18 august 2015, am primit cel mai mare rang pe care l-am avut în School Instructors, și anume rang 4. Primul meu test susținut a fost pe data de 1 septembrie 2015 cu Rex, pe care l-am trecut cu 37,5 din 39. Da. Atunci ca tester trebuia să faci screenshot-uri la fiecare cuvânt pe care îl zicea candidatul. Dragoșelu era pe atunci sub lider și de nu mi-am făcut capul calendar, că de fiecare dată că era cu ochii pe mine. Eu până la demisie nu am avut nicio sancțiune în facțiune, fiind un membru serios care își vedea de treabă, iar asta l-a pus pe Dragoșero să fie mai al dracu, să zic așa, cu mine, și îmi cerea de fiecare dată dovezile la testloguri, doar ca să mă prindă cu greșeli. Asta urma el. În fine, să trecem peste. Respect membrii de pe atunci, Dr. Prototype, lider, dar și testerul meu care m-a trecut cu 24 din 24 teoretic și 3,5 din 5 practic. Susțin că pe atunci se intra foarte greu în School Instructors. Maia GRR sau Maia Jeleu, Dragoșelo, Maddox, Mihăiță, Edison, Skips, Roșu, Ice Cristi, Dropez, BVD Dorin, Titan, Mentosan, Bogdan, Liquid și Spliff. Pe data de 9 octombrie 2015 am demisionat din Las Venturas School Instructors, Dr. Prototype fiind dezamăgit deoarece aveam stofă de rang 5, dar am plecat din cauza presiunii lui Dragoșelu asupra mea și practic am spus că mi-am terminat treaba acolo și am ieșit. După lună și ceva ca civil, m-am gândit totuși să mai intru într-o facțiune pașnică, și anume în Paramedics. Deoarece îl cunoșteam de asemenea pe liderul de pe atunci, adică Vali, mi-a oferit șansa de a fi membru. Adi Cobreti, membru din 29 noiembrie 2015 până pe 14 mai 2016. În această facțiune, ca și în celelalte, bineînțeles, am cunoscut mulți jucători cu care am legat prietenii și de la care am avut ce învăța pe tot parcursul și de rimele acolo. Mi-am dorit mult să intru în Paramedics, deoarece eu sunt elev la o școală sanitară, iar visul meu ar fi să ajung un Paramedics murd sau un asistent generalist bun în străinătate. Iar practic în joc mă simțeam ca și când ar fi visul împlinit, să spun așa. Îmi plăcea foarte mult să fac raport, să merg cu ambulanța cu girofarele pornite în misiune, mă simțeam bine în concluzie. După cum am spus, m-am simțit bine în acea facțiune, deoarece cunoșteam conducerea și anume pe Vali, Andu, mă aveam bine cu ei și știam că mie vor fi aproape la greu, dar de asemenea și eu le eram aproape. Cu timpul am avansat în rang, iar pe data de 10 februarie 2016 am primit rang 4. Primul meu test susținut a fost pe 29 septembrie 2016 cu Cornel 12, pe care l-am trecut cu 0,25 din 3 teoretic și 1 din 5 practic. Da. Pe data de 9 aprilie 2016, exact după 2 luni de la rang 4, am fost promovat la cel de-al doilea rang 5 pe care l-am avut într-o facțiune pașnică. Din nou, am fost mulțumit să văd până unde am ajuns prin munca depusă și chiar a fost pe merit acel rang. Țin să precizez că n-am avut nicio sancțiune în Paramedics. Ei bine, după o lună cu rang 5 a venit momentul să mă despart de facțiune, deoarece considerasem că treaba mea s-a terminat acolo.
Vali era dezamăgit deoarece în perioada aceea voia să lase liderul și prin mai multe apropori făcute spre mine, am înțeles că eu voi fi următorul lider Paramedics când va lăsa el. Dar după cum am spus, l-am dezamăgit deoarece eu nu prea aveam timp de lider sau de sublider. Nu pot să spun că îmi permit o asemenea funcție deoarece nu necesită mult timp petrecut pe forum și în joc, să am grijă de membri și de facțiune. Poate aș fi capabil să fac asta, nu neg, dar nu-mi permite timpul pentru așa ceva. Mai bine un membru oarecare în facțiune. În fine. Pe data de 14 mai 2016 am pus demisia din Paramedics, considerând că treaba mea era gata. Respect membrilor de pe atunci, Vali Lider, Andu, Mr. Alexux 13, Satin, X-Mother, testerul meu, m-a trecut cu 2 din 3 teoretic și 5 din 5 practic, Confuse, Skydon, Alvin, Strandy, DKN, Claudius, Skydon, X-Ramsey, Draw, Kent, Maki, Vin Diesel, Lalu, Mage, Lucian Tech 99, Leo, Cătălin 1, Quito, Pel și Minel. Civil și dornic de o facțiune plină de acțiune, am optat pentru departamentul Los Santos Police Department. Cunoscându-l pe Jigs 11 Legend, am fost acceptat în facțiunea în care încă de pe la început am vrut să intru, deoarece mă încânta foarte mult ideea de a fugări și a prinde suspecții, de a acorda amenzi și toate cele. Atunci deja eram un jucător profesionist, aveam level 60 cam așa, deci practic mă descurcam bine pe server. Sicario, membru din 28 mai 2015 până pe 9 septembrie 2016, am susținut testul de intrare cu prietenul meu, Williard, care m-a trecut cu 0 din 3 teoretic și 10 din 10 practic, acum să nu spuneți că am intrat pe pile sau mai știu eu ce. Chiar am învățat mult ca să intru în LSPD, deoarece acest departament are foarte multe reguli stricte și aici nu intră oricine. M-am simțit foarte bine acolo, deoarece era disciplină. Membrii ascultau de rangurile superioare pentru că știau că nu au ajuns de acolo degeaba. Au muncit pentru rang 5 sau 6. Și în poliție, credeți-mă, chiar se muncește pentru acele ranguri sau un rang superior în general. Vorbind despre ranguri, am fost foarte mulțumit că am primit rang 3, deoarece am avut ocazia să conduc Infernus de poliție. Era încă un vis de al meu, cu toate că l-am mai condus deoarece aveam skill 5 la car checker și puteam fura mașini de poliție și luam rang wanted 3 nou drept, dar na, revenim. După ce am luat rang 3, m-am ambiționat foarte mult și am muncit din greu până... iar până la urmă am fost promovat la rang 4. Imaginați-vă locotenent Sicario la datorie. Puteți vedea în episoadele mai vechi viața mea în poliție, filmam și pe atunci pentru YouTube. Rang 4 luat pe data de 1 septembrie 2016. Nu am apucat să susțin niciun test deoarece la 3 zile mai târziu am demisionat din poliție, neavând timp să mă mai ocup de facțiune. Eram și admin în perioada aceea, nu mai îmi permitea timpul mai deloc și am renunțat la tot. Am renunțat la rang 4 în poliție, dezamăgindu-l pe Jigs 11, crezând că am intrat numai pentru a avea un rang mare în log, dar nu este adevărat. Am renunțat la admin, am renunțat și la clan Atlantic Organization în perioada aceea și de asemenea la YouTube, cu acel mesaj emoționant pentru voi în care am precizat motivul exact. Nu mai permitea timpul și chiar nu mai voiam să-mi bat campul cu un joc, în fine. Nu mai contează asta acum. Important e că eu sunt încă aici pentru voi din cauza voastră, deoarece chiar n-am putut să vă dezamăgesc și să-mi bat joc de treaba mea. În perioada aia aveam 1600 de abonați și chiar nu puteam dezamăgi. Respect membrii de pe atunci, Jigs 11 Legend, Lider, Williard, Găbiță 2000, Kruger, Bureaus, Whistler, Nashview, VLT, Snake, Amer, King Vlad, Octavian, Tavi, Babadook, Addicted, Wilson, Speros, I Heart Hooligan, X-Savi, Grenob, Duda, Spooky 08, Tommy, Kinoto, No Stress, Znos, N. Cătălin, Katana și Dani ASD.
După 2 luni și ceva de pauză de YouTube și de server, nu mai suportam gândurile că v-am lăsat baltă și am zis că trebuie neapărat să revin în forță, așa că pe data de 1 decembrie 2016 am revenit pe server, fiind deja un update de sărbători și anume Advent Calendar. Deja în prima zi de advent am primit 30 de zile de call premium, așa că nu le puteam mirosi degeaba și m-am apucat din nou serios. Și dacă tot m-am apucat, am făcut bănuți în perioada sărbătorilor, mi-am cumpărat frumos o casă, casa pe care o am și acum, dacă vreți rent vă aștept, are ID 134, mi-am cumpărat și niște mașini, încet încet și am zis totuși să aplic într-o facțiune și ghiciți ce? Am aplicat într-o track campaign, tot facțiune pașnică, eu sunt regele facțiunilor pașnice, naibii, ce să fac și eu. Tot track campaign, Adrian, membru din 11 decembrie 2016 până în prezent. Testul de intrare l-am susținut cu Eduțu, care m-a trecut cu 0 din 3 la teoretic și 2 din 3 la practic. Jucând serios în această facțiune a fost promovat și la rang 4 pe data de 10 februarie 2017, rang pe care îl dețin și în acest moment. Țin să-i mulțumesc lui Paul pentru șansa acordată și sper să fie mulțumit de bine. Și nu, nu-i cer părerea sau ceva acum în clip, ci doar mă gândesc eu așa, sper să fie mulțumit. Respect membrii actuali, Paul Lider, Alex, Devil, Eduțu, Adonis, White Wolf, Andu, Skydon, Williard, Laura D, Strike, HNZ, Zao, Blue Blood, Daniel, Veli, Tiblerone, Mr. Andrew și așa mai departe. Cam acesta a fost istoricul meu în facțiunile de pe serverul rpg.bizon.ro, sper că v-a plăcut și să nu credeți că am făcut acest istoric pentru a mă lăuda sau ceva, l-am făcut strict pentru voi ca să-mi cunoașteți mai bine trecutul și pentru a învăța și voi din ce am realizat eu, că cine știe, poate ajunge și voi niște jucători profesioniști și cu un loc destul de bun. Dacă v-a plăcut acest episod, apăsați butonul de like, iar săptămâna viitoare o să pun povestea mea în clan. O să fac o scurtă serie intitulată B-Story și o să apară câteva episoade în care povestesc viața mea virtuală. Mai am clanurile, viața în staff și cum am făcut eu bani ce am mai cumpărat pe parcursul șederii mei pe server. Cu voi a fost Adrian și Let's Play Together. Baftă!